Bună ziua, palicarilor, și poftă bună, că văd că aveți la ce. Povestește-mi ceva frumos. Bună ziua, dragi cupioline, și bine v-am regăsit, sper eu. Astăzi vreau să vă arăt ceva în ton cu vremea de afară, să zicem așa, și pentru asta am să vă arăt un design din vopsele acrilice cu un măr copt de toamnă, ce va fi realizat pe o unghiuță construită cu noul Gel Builder Cover Rose. Așa că haideți să trecem la treabă. Voi începe prin pregătirea unghiei naturale, iar ca prim pas voi scurta unghiuța. Pentru că voi face o construcție, voi scurta unghia la 0. Desprofuiesc bine, folosind pila Cupio Long Lasting 100x150, cu partea fină voi îndepărta duciul unghiei naturale. Desprofuiesc bine, iar în continuare mă voi ocupa de cuticulă. Pentru început voi împinge cuticula cu pusherul cu vârf înclinat. Acest pusher este ideal pentru că are deja înclinația făcută la 45 de grade, lucru ce va proteja cuticula. Următorul pas, cu freza electrică și cu freza diamantată numărul 16, voi curăța cuticula. Mai întâi merg dinspre dreapta spre stânga, de la centrul unghiei, cu freza pe forward la o turație de 8000. Folosesc freza Cupio Express 35. Desprăfuiesc. Schimb rotația frezei pe rewind și cu același număr de rotații curăț și dinspre stânga spre dreapta. Desprăfuim bine. Voi schimba capul de freză și voi folosi freza diamantată 233. Acest capăt de freză mă va ajuta să ridic cuticula și mai tare. Schimbăm sensul de rotație. Ridicarea cuticulei și mai mult este posibilă datorită faptului că acest cap de freză este diamantat și în vârf. Desprăfuim foarte bine, iar următorul pas va fi tăierea pieliței. Vom trece la aplicarea soluțiilor de bază și voi începe cu Nail Prep, și anume dehidratorul, pe care îl putem aplica din abundență pe toată unghia. Nu este greșit dacă atingem și pielea. Îl lăsăm să se usuce la aer până când unghia devine mată, albicioasă. Încercăm să nu ventilăm. Când unghia s-a mătuit, trecem la următorul produs, și anume Nail Bonder, pe care îl vom aplica în strat subțire pe toată suprafața unghiei, însă de această dată fără să atingem pielea. Așteptăm cam un minut să se usuce la aer. Voi folosi ca și gel de bază Gum Base din gama Cupio To Go și îl voi aplica în strat subțire, la fel pe toată suprafața unghiei. Nu este greșit să folosim Gum Base-ul ca gel de bază, ba chiar este indicat pentru că acesta este foarte aderent și va preveni liftingul. Introducem în lampă 1 minut la LED sau 2 minute la UV. Pentru realizarea extensiei voi folosi noile șabloane plastifiate, iar ca prim pas voi îndepărta bulina pentru că nu voi avea nevoie de ea. Voi desface aripioarele de sus, voi măsura șablonul astfel încât să se potrivească perfect în continuarea unghiei. Observ că în această parte îmi lipsește puțin până în capăt. Acest lucru ne face nevoit să decupăm puțin din șablon.
iar acum putem observa că șablonul intră perfect. Ne măsurăm cam cât avem nevoie să tăiem. Ceea ce face speciale aceste șabloane este faptul că ele sunt deja marcate cu liniile de decupaj. Am măsurat 1,5, iar acum voi tăia. Și voi îndepărta această parte. La fel fac și în partea cealaltă, tot la 1,5 am măsurat. Cam așa ar trebui să arate. Îl mai verificăm încă o dată. Pentru a ne fi mai ușor, întâi de toate vom lipi aripioarele din față. Îmi poziționez șablonul. Lipesc și aripioarele din spate. Mare atenție să le lipesc perfect. Cam așa arată. Se observă cum șablonul a intrat perfect. Mai departe vom trece la extensie. Extensie pe care o voi realiza din Cover Builder Rose, care este un gel nou, un cover builder ușor autonivelant. Voi realiza extensia cu pensula Cupio Oval Premium numărul 1. Pentru început voi așeza puțin produs pe toată suprafața unghiei, în strat subțire. Voi lua o bulă mai mare pe care o voi poziționa în zona de stres și voi modela forma unghiei dorite. Șablonul, după cum vedeți, este prevăzut cu linii de ghitare și pentru forma ovală, astfel ne va fi foarte ușor să realizăm orice formă dorim. Introducem în lampă pentru câteva secunde. După câteva secunde putem realiza pinciul cu o pensetă inversă. Menținem câteva secunde. Și introducem din nou în lampă pentru a se finaliza polimerizarea. În acest punct putem îndepărta șablonul. Desfacem prima dată aripioarele de sus, îl strângem de jos și tragem totdeauna în jos pentru a nu rupe extensia, pentru că extensia noastră este foarte subțire. În continuare voi realiza apexul din același Cover Builder Rose. La fel, voi aplica un strat subțire mai întâi. Acesta va fi stratul de alunecare. De data asta îmi bag mai adânc în cuticulă, dar cu atenție să nu o ating. Cu o bulă mai mare voi realiza apexul. Introducem în lampă pentru 1 minut. Aveți grijă, înainte de a introduce degetul în lampă, puteți informa clienta că acest gel degajă căldură, iar când simte că unghia se încălzește puțin, să scoată degetul din lampă până dispare senzația, iar apoi să introducă din nou pentru a se finaliza polimerizarea. După polimerizare putem verifica dacă produsul s-a întărit prin ciocănire. Iar dacă sunetul este agol, înseamnă că produsul este polimerizat complet. Fixăm cu un pad imbibat în cleaner.
În continuare vom finisa unghia folosind pila Cupio Long Lasting 100 pe 150. Desprăfuim foarte bine. În continuare voi finisa cu o pilă buffer 80 pe 120 granulație cu partea fină pentru a putea realiza în continuare designul. Desprăfuim foarte bine unghia. Pentru a fi sigur că îndepărtăm orice rezidu de praf, putem șterge unghia cu puțin cleaner. În continuare, folosind pensula Cupio Pro Painting, voi realiza un design de toamnă în vopsele acrilice. Voi avea nevoie mai întâi de puțin galben pastel, puțin alb, puțin negru și puțin maro. Cu vopsea acrilică nuanța galben pastel, voi desena întâi de toate mărul. După ce am aplicat primul strat de culoare, aștept să se usuce foarte bine, iar apoi voi reveni cu un al doilea strat și vin cu al doilea strat de galben. În continuare ne vom apuca de umbre, iar pentru asta voi avea nevoie de puțin maro, în primă fază combinat cu galbenul pastel și diluat destul de tare. Voi mai adăuga puțin maro în mixul de mai devreme și la fel cu nuanța destul de diluată voi intensifica umbrele. Voi mai adăuga puțin negru în mixul folosit mai devreme. Cu alb voi adăuga și câteva pete de lumină, la fel folosesc culoarea diluată. Cu maro foarte diluat, combinat cu puțin alb, voi face în jurul mărului câteva umbre. Cu maro voi realiza câteva frunze. Cu puțin roșu voi desena niște măceși. Cu puțin alb voi pune câteva accente de lumină pe măceși. Pentru realizarea conturului voi avea nevoie de maro și negru, pe care le voi combina
Pentru contur voi folosi pensula N2 din setul de 3 pensule pentru nail art și cu maroul combinat cu negru voi trasa conturul. Revin la pensula Cupio Pro Painting și cu maro combinat cu puțin negru foarte diluat voi mai adăuga câteva umbre. Îndată ce modelul meu s-a uscat complet, voi sigila unghia cu Super Shiny de la Cupio Basic, care este un finish cel puțin la fel de bun ca și Gloss & Go Flexible. Este doar ceva mai lichid, îl aplicăm pe toată suprafața unghiei și introducem în lampă pentru polimerizare finală timp de 2 minute la LED sau 3-4 minute la UV. Ca pas final voi aplica uleiul de cuticule. Am făcut și eu ce am putut și cum am putut. Asta am avut să vă arătăm pe ziua de astăzi, un măr bio cules din grădina bunicii, de ce nu? Și sperăm să vă placă, să-l încercați, să ne trimiteți poze și nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube Cupio România, să ne dați share, subscribe și like și tot ce trebuie. La revedere, pa, pa! Pentru astăzi cred că ajunge.